da? Bun, dar nu te plătești. Da. Mă duc la să te înghețat. Dar mai sunt care îți dau bani, tu? Îți dau și bani? Cât faci așa zilnic? Eu cum tu te gâți? Tu gâți, te vei cu cât mai bun. E bun, tu, e bun. Dar cum? Ba, dar nu fericire, te mai despre servirea. Îți place ție bine, grozavă? Dar cum te și rea, dar mai iubesc. Cum ai dat nu ca să diagnostic și te bună? Bună, este bună. Nu sunt pomul bună. S-am luat cam asta și până la urmă am ajuns la ea. Dar îmi place, e bun. Da, mă, s-a făcut nu ca, dar e exact. Crema o apă, Îți dai cu cremă? dar cum? Să nu te doară? Da. Bun, dar cum? Sus nu-ți place să o iei? Mâini nu te. De ce nu te muită? De tot. Tu nu auzi că nu-ți sârbăți, că doar nu-ți dă drumul în gură la tine. Bun. Dar nu-ți dă drumul tu doar în gură la tine, numai o suri. Dar băiatul ăsta te trag pe care uita, nu? Bine, doși. Bine? E care poate să fie. Da? Sunt numai de oache, prieteni. Dau și madame. Da, și faci, le iei și prea până la urmă să ia? Stai că s-o zis, te-o certat. Mă fia dracului? Ca te-o batut? Așa zice? Nu, dar cine te-a făcut cel mai tare până acum? Cel mai bine? Dacă cuponii tăi sunt cel mai bine? Cuponii? Care viață? Gay viață? Da, micic, tu da micică. Dar de ce? Dar cum din ai rămas? E pastile tu? Și cum nu rămâi, da? Ah. Oh, trebuie să am o chestie echipă de fotbal. Nu, dar ăsta, iată cum te-a făcut cu chimirul pe el. Da, doamne fie! Are ca la era nu, chimirul, dar doamne fie! Dar eu era bă, ai chimie, dar și chimie și nu stau în chimie. La un fiecare. Am văzut, au Nu, dar eu și video asta care pusă? Dar când o sunat telefonul, gata, dusă, unul, două, trei. Da, o băiată numărul tău? Очень много, 3, 2, 6, 6, 3, 2, 6, 6, очень много. Elonia, nu ca ceva, Elonia. Când am auzit hai chiasă, mamă! Nu, dar ăsta la Alexandria ce ai făcut? Avem un pus, dar nu știu, o căsuță. Da? Mami, așa e mami, mami. Așa zice tu, Vasilic? Da, eu fac. Adevărul nu știu, așa, dar eu l-am. Tu le-ai mai dat? Am mulți cu
3 ani, nu știu cât a de acasă, o 3-4 ani, 4 ani. Ce? Nu, nu, nu. Uite, nu e, dar e nici cercetător. Dar o cineva, tu i-a Beatrița, și pe acolo zici, ce pot, e Beatrița, dar eu da, ba, n-am ce zic. Da. Bă, Nica, bă, hai pe sămă, eu sunt alăt, fac, fac. Eu răptirez, și fac, nu pleca și unul, iau, salut. Trebale și cu doamna, și fac, salut. Da. Ce? Te aduci și ne zici, mame, la așa. Da? Hai, mame. Are place. Da, e că sunt not că da, eu n-am eu înghețat, da. Nici au... Dacă mai căutați atunci, de unde? Da? Ia o dracu. Dar puti bine? Da, ce scuze, una. La Buzău? Cu ăștia, unul și-o la după și-o la aici la ăsta bravo, la Unu, aici am ales cocație. A doilea, nu știu ce l-am spus. Și s-a arătat. Și totul, eu i-am spus pe mână. Ba, nu vrei să nici. Dar nu știu că n-ai spus, că l-am mai văzut. O, dar măcar te-o înghețat, o uzi, o să ajungă. Da, cum tu? La uzul ei. Uite, aici îți dau dreptate. Ia și aia că... Câți, cremă, câți. Dai cu cremă, La cum Te duci. era sora, la oli play, la oli la play. O plecat. Nu te ca să fii ștită. O plecat mai înainte. Luați mașina. Plecă, da, mașina. Cu da, el era supărat pe tine, tu, n-auzi tu. Ciprian. Nu, Ciprian, de mai trecut. Ai, face lume, mă facă, mă scoate, mă uitariat, mă... Adevăr, nu e așa? Da? Dar e știșan. Da, nu? Era violin, a fost așa și la el, fără infinit bani, am luat. I-a dat, am luat bani. M-a șilorică. Fata, ce să mai faci? Eu m-am dus prea bine cu aceea și cum mai mă bată, dar copilul au văzut. Bă, adevăr, copil frumos, da? Deci viață frumoasă, cu bani. Am 2 milioane de susținere. E bun. Dar ce? O fac bine bun. Ce? Vezi ca cum? Da, cum? Banii vin o mână, banii n-am fericire, că te trece iubire, iubire. Te rog, nu mă părăsiți. Nu, ia, mai cânt și alt cânt, mai știi? Dacă plec, vreau să vei cu mine dacă plec, ia-mă și pe mine dacă plec.